Salut băieți! Începem imediat, mai așteptăm puțin să mai intre ceva lume, că deocamdată suntem cam puțini. Mă auziți? Niciun răspuns. Mă tem că nu mă aude nimeni. Ok, deci se aude, perfect, perfect, perfect. Aveți acolo, băieți, link-ul pentru... Dar bănuiesc că dacă mă auziți spunând asta, probabil ați intrat deja. Hai să scriem aici pentru cei care... Ok, am făcut ceva modificări la sistemul meu audio și ar trebui să nu mă mai auziți acum doar într-o singură cască. Știu că erau câțiva dintre voi, sau probabil toți, care mă auzeați într-o singură boxă sau cască. Am găsit sursa problemei și am rezolvat-o. Ar trebui să fie ok acum. Să mai dăm un update aici. Ok, hai să dăm drumul și la ecran. Salut, Ahile! Da, Wisdom River, ai nimerit exact la fix. Ahile, tu știu că tot ziceai că mă auzi într-o singură cască. Acum mă auzi bine? Salut, Răduc! Da, perfect. Era problema, am găsit unde e problema. Am căutat-o vreo 2 săptămâni până să o găsesc. Am cumpărat un cablu nou și am rezolvat problema. Bun, băieți, da, uite, bine zice Răduc acolo, toată lumea să-și ia caietul și pixul să ia notiții, dar astăzi nu prea avem așa multe chestii de luat notiții, numai o să fie așa o chestie mai interactivă, un pic. Salut, Traidenel! Hai să ne uităm un pic pe subiectul ăsta de feedback, unde am postat aici, dacă vă amintiți din ce am discutat la primul coaching, v-am dat eu o serie de lucruri pe care ar trebui să le faceți în fiecare zi ca să vă dezvoltați ca jucător de poker. Hai să fac ăsta mai mare să vedeți aici. Printre ele se numără și postatul mâinilor la analiză. Am discutat despre postatul mâinilor la analiză, vă încurajez să faceți lucrul ăsta cât mai mult, vă ajută foarte mult și vă încurajez de asemenea să o faceți într-un mod inteligent, să puneți întrebările corecte, să vă exprimați acolo punctul de vedere și astfel să lucrăm la lucrurile importante. Nu neapărat să veniți voi, aruncați o mână acolo și să întrebați e bine cum am jucat eu, să zic da și voi ați plecat fără să învățați nimic. Puneți un punct de vedere al vostru despre mână și astăzi o să vă arăt cum să faceți o analiză voi întâi în Echilab la anumite mâini și apoi să le discutăm poate la evaluare. Și o să fie un capitol interesant ăsta. Ahile, la ce te referi? Cele mai mari porcării pe care le-ai făcut, le-ai postat pe forum. Dacă te referi la postatul pe forum, sunt de acord. Pe forum nu vă recomand să postați mâini. De exemplu, dacă aveți un blog și să postați o mână să cereți o părere, nu vă prea recomand din cauza că o să primiți foarte multe păreri contradictorii de la diferiți user care văd pokerul în diferite feluri. Nu, unii sunt la început, alții sunt mai avansați și o să vă facă vraiște în cap.
Tu te referi, deci nu porcăria că ai postat pe forum, ci porcăriile pe care le-ai făcut, le-ai postat. Am înțeles, am înțeles. Dar oricum rămâne valabil, deci dacă vreți să luați o părere bună despre mâini, postați-le la analiză. Acolo măcar o să fie în același ton analizate mâinile. Așa, dacă le postați pe un blog sau undeva, o să vină 10 persoane, vă dau 10 păreri diferite și nu o să știți cum să tratați. Plus că majoritatea cazurilor nu vor primi păreri, zice Zanardi, și sunt de acord. Salut Tisian, salutare la toată lumea, Rules. Bun. Mă bucur că am rezolvat asta cu sunetul, am discutat despre asta cu postatul mâinilor. Echilab. Câți dintre voi care sunteți aici, văd că suntem 24 acum, câți dintre voi nu ați folosit niciodată Echilab-ul? Să zic că eu. Adică nu l-ați folosit, nu știți cum să-l folosiți, nu vă interesează sau nu vă interesa niciodată. Până atunci eu, până răspundeți voi, o să mă duc aici unde... Ok, Redanel l-a folosit, nu știe prea bine, încă 2 oameni, deci cam puțin. Carmen l-a folosit puțin, Isian știu că îl folosește foarte bine, tu deja poți să dai și lecții, sunt convins. Case nu i-o dat niciodată atenție, deci așa, sunteți așa 50-50. Bun, v-am dat un articol de citit data trecută ca și temă, acum încerc să caut aici. Articolul este acesta. Câți dintre voi ați citit articolul ăsta? Să zic eu. Ok, Ahiliul o sărit pe citite, pe sărite, pardon, adică în diagonală sau cum? Ok, Wisdom, ce articol? Bun, bun, ce articol, dacă întreci articolul, uite aici vă dau articolul, nu e nicio problemă dacă nu l-ați citit, îl citiți după coaching, vă dau link-ul aici. Aici vă ia și vă arată fiecare chestie din Equi, fiecare buton, ce face, vă arată unde să dați click, cum să dați click, ce să setați, cum să setați, exemple, etc. etc. Nu o să facem lucrurile chiar așa. Acum o să intrăm în el un pic ca și cum am ști cât de cât despre ce e vorba. Dacă aveți întrebări, le puneți și le explicăm aici. Dar restul le găsiți în articol. Auzi, Casi, mă bucur că te-ai hotărât să treci la cash. Te aștept și la forumul de evaluare mâini, să postezi mâini acolo, dacă joci full ring. Dacă nu, pune la short-handed, numai că nu o să evaluezi eu acolo. Da. Reidanel, cred că chiar mâna aia vreau să o discutăm, o am aici pregătită, uite aici, o să discutăm imediat. Na, hai să o luăm așa, cu chestii mai simple despre Equilab. Prima chestie, cea mai simplă chestie pe care o faci în Equilab e să vezi cum stau două mâini sau două range-uri de mâini, nu? Să zicem că tu ai popă, să zicem, și adversarul are as popă și da, evaluează și îți calculează echitatea pe care o are popă contra as popă. La fel poți să pui o range-uri de mâini, de exemplu popă, damă și as popă contra as popă. Și vezi cum se modifică echitatea. Te poți juca cu chestiile astea, să le modifici, să pui diferite range-uri, pozițiile în care pui astea nu prea contează. Eu ați observat că eu scriu aici, dar puteți să le selectați aici cu click, fain frumos. Din nou asta găsiți în articol ce înseamnă fiecare chestie. Și hai să trecem să analizăm așa pe o mână ca să ne fie mai ușor să vorbim concret, să nu vorbim chestii pe lângă.
Bun, și cum am zis, Raidenel, am pregătit mâna ta cu damă valet suited. Da? Și niște chestii de bază înainte să începem este să discutăm despre range-uri. Și anume, range-urile adversarilor sunt mari la început, de exemplu pre-flop, range-urile sunt cele mai largi, nu? Fiindcă un jucător joacă cele mai multe mâini pre-flop. Apoi, pe măsură ce străzile înaintează, range-ul lui se restrânge. Important de notat aici că mâini care au fost în range-ul lor pe flop și nu mai sunt pe turn, nu pot să apară din nou pe river în range-ul adversarilor. E foarte important acest aspect. Hai să vedem cum se aplică chestia asta. Punem prima dată chestia... De fapt, hai să discutăm o altă chestie care m-a întrebat Zanardi astăzi despre ce înseamnă aici butoanele astea pe aici și meniul ăsta. Că, sincer, nici eu nu prea l-am folosit. Dar te ajută așa, dacă ești la început și nu prea știi să estimezi range-urile, te ajută, de exemplu, un jucător face limp, da? Și tu te duci aici limp și știi că statisticile lui sunt 15-10. Deci VPIP 15, PFR 10. Și atunci îi dai click pe ăsta și cam el îți estimează care ar fi range-ul jucătorului. Da? Când are, că de fapt aia înseamnă un range de 5%, vedeți 4,83 aici. Da? Când are VPIP 15 și PFR 10, dacă faci diferența între ele, îți dă 5%. Deci ăsta ar fi un range de 5% cu care el ar egala, nu? Dacă are exact cifrele astea. Dar, după cum vedeți, e cam slăbuț de pus așa. De obicei o să fie mult mai loose range de 5% în anumite situații. De exemplu, bottom versus cutoff o să dea mult mai mult call și poți să-i pui multe chestii în range. De exemplu, ceva de genul ăsta. Poți să pui multe perechi, chestii de genul ăsta. Și în funcție de jucător le modifici tu. Te gândești, bă, ar da tribet cu azi damă suited sau n-ar da. Dacă zici că ar da, atunci nu mai pui în range. Azi damă offsuit, dă tribet sau nu dă. Și estimezi astfel range-urile. Da, și aici poți să pui, de exemplu, cineva care îi pește și joacă 50-10 și vedeți că îi pune un range imens. Da? Și important că să nu-i puneți în range când cineva face limp mâini de genul asas, când dă call după tine, fără să ai informații că poate să facă asta. E drept, peștii fac chestia asta destul de mult, dar în general mâinile puternice le poți scoate din range. Care mâini puternice nu pot să apară apoi, dacă tu îi pui pre-flop, că el nu are popă în range, nu poți să zici pe flop că da, mă duc all-in aici că poate să aibă popă sau și îi iau banii. Nu poți să mai aibă dacă nu îl are pre-flop sau cel puțin dacă presupui că nu îl are pre-flop. Hai să văd ce întrebări mai sunt aici înainte să trecem la ăsta. Da, uite că toți suntem la capitolul ăsta cu range-uri. Când dai click aici, poți să pui tu singur range-urile și ai aici niște range-uri predefinite. De exemplu, mergem la Poker Strategy No Limit și sunt niște range-uri predefinite pentru short-handed, pentru full ring. Astea sunt foarte din topor, ca să zic așa, range-urile. De exemplu, dacă dăm la full ring open raise chart și mergem la, nu știu, button. Vedeți că e un range așa, arată frumos, dar poate în anumite situații deschizi și ceva popi, poate nu deschizi chestiile astea offsuit. Nu vă luați ca atare, poate nu deschizi chiar toți și offsuit sau, mă rog, poate deschizi mai puține chestii suited. Sunt chestii orientative astea, dar la început sunt folositoare. Dacă nu știi de unde să începi să pui un range, de aici e momentul să începi. Ce poți să faci, de exemplu, luăm situația asta în care button deschide, poți să te uiți în statistici la Hold'em Manager, am vorbit data trecută despre Hold'em Manager la statistici și vezi acolo că el face steal din buton 50% și te duci aici cu cursorul și mergi până ajungi la 50%. Vedeți aici, 49%.
Și atunci cam ăsta ar fi range. Mai pui tu 2-2, mai scoți un pic din chestiile astea. Na, deci cam așa, știi? Și poți să mai bagi chestii de astea offsuit. Și încep de aici. E o modalitate bună de a începe de undeva să-i dai un range unui jucător. Astea sunt range-urile de obicei cele mai ușor de când cineva deschide. Range-urile mai greu de estimat sunt când facem un 3-bet, 4-bet, care acolo includ și chestii cu bluff și nu prea știi ce mâini blufează. Și acolo e o discuție un pic mai altfel. Hai să mai vedem alte întrebări. Ahile, zici că nu e top 5%, asta e foarte important. Păi nu e adevărat. De fapt, când vorbim de range-urile de deschidere, acum nu știu, poate sunt eu în urmă cu chat-ul, poate vorbeai de altceva, dar dacă vorbim de range-uri de deschidere, tu cred că vorbeai de egalare, de limp în poziție, cum ar veni. Da, atunci probabil că nu e top 5%, că top, dacă vorbim de un range de 5% și punem top 5%, ar arăta cam așa, nu? Și clar că nu o să facă limp, nu că o să facă tribet cu mâinile astea și o să facă poate cu mâini de genul ăsta limp. Dar asta e evident. Ok. Da, exact, Isian. Deci asta mai înseamnă... Deci dacă joacă, cum vă arată aici la limp, 5 pe 10, aia limp nu înseamnă numai egalarea în poziție, înseamnă și când face el open limp. Da, deci mare atenție la chestia asta. Dar, din nou, în Hold'em Manager puteți vedea cât face cold call. Așa se cheamă statistica, când dă call în poziție, fără să facă tribet, după ce cineva a deschis. Aia se cheamă cold call și puteți vedea acolo care este procentul și apoi veniți și căutați, de exemplu, vedeți că face cold call 10% și veniți și căutați 10% cele mai, nu cele mai bune mâini, mâinile astea medii, nu? Că de obicei cu astea o să dea cold call. Și găsiți, probabil o să facă toate perechile și chestiile astea și acum astea offsuited putem să le mai scoate că mai bag un 3-bet bluff, o chestie și găsim ceva de 10%. Dar trebuie să lucrați foarte mult și cu, cum se cheamă, Hold'em Manager-ul, ca să luați statistici de acolo pe jucători. De acolo trebuie să porniți, de fapt. Fiindcă range-urile astea ce le găsiți aici sunt așa, standard, dar trebuie să le adaptați în funcție de jucători, de agresivitate, de tribet, etc., etc. Ok. Da, oricum și Nekilab, Zanardi, nu-i total adevărat ce zici tu, că Nekilab poți să pui aici, de exemplu, duci ăsta la 20% și ăsta la 10% și el vezi că aici scrie VPIP PFR și el îți estimează cam cum ar juca un jucător cu 20-10 sau mărim și cum ar juca un jucător cu 33-10, cam ce mâini, numai că din nou astea sunt o estimare și trebuie să te gândești tu un pic, pune-te în pielea unui jucător și hai să vedem ce mâini aș egala eu plus. Aici zice, Echilabu zice că el nu face egalare cu perechi, ceea ce trebuie să îi le bagi tu în range. Și deodată ce ai băgat perechi, probabil că trebuie să mai scoți chestii. De exemplu, astea offsuit de obicei se scot, care sunt mai puțin faine de egalat în poziție. La fel A și care nu sunt suited. Și poți să bagi mai multe chestii suited, mai scoți chestii de astea mici și obții ceva aproximativ. Din nou, nu e o știință exactă. Trebuie să mergi mereu pe presupuneri. Și o să vedem mai târziu în analiza mâinilor cum influențează anumite presupuneri pe care le facem preflop rezultatul de pe river. Ok, hai să vedem văd că se pun multe întrebări aici. S-a tot discutat și se tot discută despre rankingul puterea mâinilor. Mulți zic că cel folosit de Poker Stove este pentru limit hold'em și nu pentru no limit hold'em. Flopzilla are posibilitatea între a alege între rankingul Sklansky nu știu cum și un altul no limit hold'em. Și rezultatele sunt diferite atunci când calculezi mâinile care au un anumit equity într-o anumită situație. Nu știu exact ce vrei să spui, dar sunt convins că atât Flopzilla cât și Equilab, dacă pui aceleași range-uri, o să-ți dea același equity, nu se poate să dea diferit.
Nu știu exact la ce te referi tu, rankingul ăla, nu cunosc. Bun, deci tu vrei să... Dar nu, asta zic eu, nu folosi range-urile astea predefinite. Astea sunt doar orientative, nu le folosi. Deci, bă, că sunt aici și de la Card Runner și de la Stocks Poker și etc. Dar nu le folosi mot să zici, bă, uh, am o situație în care middle position 3 deschide, i-am dat aici click și la revedere. El nu poate să aibă as 9 suited din cauza că Poker Strategy îmi zice că nu poate să-l aibă. Nu, gândește-te un pic pe tipul de jucător care e. Uită-te un pic la statisticile lui și vezi un pic. Ăsta e un range, de exemplu, de 25% aproape. Nu, gândește-te, oare jucătorul ăsta cu care mă confrunt acum ar putea avea mai mult, mai puțin, mai adaugă mâini, mai scoate mâini. Nu le folosiți pe astea mot-a-mot, fiindcă, dacă pot să folosesc expresia asta, fiindcă o să faceți greșeli mari apoi. Ok. Hai să vedem ce întrebări mai sunt aici. Ok. Dacă văd că e foarte mult scris aici, dacă am sărit ceva, vreo întrebare importantă, vă rog să o puneți din nou. Bun, hai să intrăm în mâna noastră. Mâna noastră este damă valet. Damă spade, jack, spade. Ok? Acum nu discutăm despre motivul pentru care Hero a făcut tribet în situația aceasta versus UTG, ceea ce e o idee foarte proastă. Și ca bluff, și ca valoare, ca nimica, nu-i bun. Deci nu discutăm chestia asta. Dar a făcut tribet Hero. Acum, în primul rând, noi trebuie să-i dăm un range de deschidere acestui jucător. Din ce ne zice Raidenel, joacă 29-11. Hai să dăm un range, să zicem că deschide toate perechile. Oba. Cum facem așa? Toate perechile. Și fiind mai fit și așa, probabil că o să deschidă un picuț mai luz din știci. Deși 11% ăla nu-i permite să deschidă foarte luz, dar să zicem că ar deschide A10, nu? Un pește ce zice, bă, A10, ăsta merge. Popă valet. Cam chestiile astea ar fi care le-ar deschide. Hai să zicem că deschide și damă valet suited, da? Bun, și plecăm de aici. Ăsta e range-ul pe care el îl deschide. Însă noi am făcut tribet. În momentul ăsta trebuie să-i scoatem multe cărți din range-ul lui. Și atunci perechile mici le putem scoate. Deși unii pești o să egaleze cu ele, dar presupunem că o să egaleze numai cu astea mai mari. Șeptari în sus. La fel, ce să mai zicem că egalează? De obicei peștii nu le place să dea fold la tribe. Nu presupunem by default că nu o să foldeze mâinile astea broadways. Să zicem că A10 offsuit ar folda, restul egalează cam cu toate chestiile astea. Și damă juf și popă valet suited, că zice că e suited, zice că are poziție, zicem că egalează. Da? Deci de obicei peștii nu o să dea fold foarte mult la tribet. Și vedem că își menține destul de mult din range-ul cu care a deschis. Alex, n-aș vrea să discutăm acum despre asta cu mâini, dar hai să vorbim totuși un pic. Tribet în situația asta versus UTG nu aș face ca bluff, sincer vorbind, la limitele astea. Din cauza că, mai ales când știm că avem de a face cu un peștișor, nu văd valoare în tribet bluff. Dacă am avea, i-am zis și aici, dacă am avea un adversar care dă full la tribet gen 70%, atunci îmi place să fac tribet la bluff și cu mâna asta, damă valet suited. Fiindcă cât de cât are playability post-flop. Putem lovi un open-ended, un flash draw, două perechi, chestii de genul ăsta. Și nu suntem dominați. Bine, cu mâna asta o să fim un pic dominați, dar cu mâini de genul 8-7 suited, da,
O să fie mai bune. Dar asta dacă știm că ne confruntăm cu un jucător tight care dă mult fall la tribet. Altfel, sincer vorbind, probabil că aici fac numai cu as, popă, popi și ași tribet. Nici măcar cu dame nu o să fac tribet. Și probabil as, popă, fac tribet și dau fall dacă îmi iau forbet. Ok. Hai să vedem alte întrebări. Din small blind versus UTG nu este ok, da, într-adevăr. Și exact, Gerlion, depinde de informații și dacă ai statistici pe el, alea sunt informații valoroase. Na, deci... În buton probabil că putem să introducem și forbet bluff-uri ceva mai multe, dar totuși versus UTG nu-mi place foarte mult. De aceea dacă deschideți UTG, de exemplu deschideți as popă din UTG și as popă offsuit, să zicem, și vă tribetează un jucător din cutoff sau button care e destul de tight, să știți că e o situație urâtă în care vă aflați și nu-i greșit să dați fold. Puteți să dați și forbet fold, dar puteți să dați și fold direct. Fiindcă de obicei când lumea face tribe versus UTG e puternică. Bun, revenind la... Nu știu cum am reușit și am șters aici tot ce am pus, tot range-ul ăla. Dar am zis că are 7-7 plus. Am zis că îi dăm as valet, as 10 suited, popă damă suited, popă damă offsuit, popă valet și damă valet. Zicem că ăsta e range-ul cu care ne dă el call la tribe. Din nou, facem o presupunere, da? Mai târziu putem face modificări să vedem cum se modifică rezultatul pe baza presupunerilor noastre. Bun, dar ce e important aici de notat, de văzut, dăm aplică. Acum preflop nu prea are relevanță să vedem cum stăm cu range-ul. Oricum vedem că versus un range din UTG nu stăm foarte bine. Și aici introducem flopul, care este Jack Club, 3 Diamond și 2 Club. Da? Dăm din nou o evaluare, vedem că suntem puțin favoriți din cauza că avem top pair. Suntem puțin favoriți pe flop. Și acum începem să restrângem range-ul adversarului. Noi am dat un pariu, el ne egalează. Normal că nu o să ne egaleze cu tot range-ul ăsta. Putem să restrângem de aici, dar o să vă arăt altă chestie ce puteți face. Apăsați pe butonul ăsta și aici vă arată distribuția mâinilor villainului, ca să zic așa, adversarului. Și de aici putem să ne gândim, bă, cu ce mâini o să egaleze el pariul nostru pe flop. Astea care sunt cu 0 le scoatem că nu există. Three of a kind sunt seturile care de fapt e numai setul de valeți, care poate să facă slow play la setul de valeți, da? Fiindcă observăm aici prima chestie că el nu poate să aibă seturi de 2 ari, 3 ari din cauza că am zis că le foldează preflop. Unii pești poate să le aibă, dar oricum din moment ce egalează, oricum putem să îi le scoatem din range, că presupunem că ar face raise cu 2 ari, 3 ari. Ok, deci Three of a Kind rămâne în range-ul lui. Over Pocket Pair, la fel rămâne, care Over Pocket Pair sunt damele... Pardon, aici am făcut deja o greșeală în range-ul său, fiindcă așii și popii o să-i scoatem din range. Fiindcă presupunem că nu dă call și mai scoatem, să zicem... as popă suited, da, putem să facem altceva, putem să facem selecție suit și dăm click pe as popă suited și zicem că cu jumate din combinații o să dea call, cu jumate o să dea forbet, da? Că nu o să joace mereu la fel cu aceeași mână. Și la fel putem face și la as popă offsuit, zicem că are numai jumate din combinații. Dar pentru simplificare o să lăsăm numai as popă suited în range-ul lui. Și as popă offsuit îl scoatem de tot. Ok. Și mergem din nou aici. Și îi limităm range-ul. Over pocket pair rămân damele, care probabil că o să dea call pe flopul ăla. One pair, top pair rămâne în range din cauza că și asta e o mână cu care ar juca așa. Second pocket pair, observăm aici zecari, noari, optari și șeptari.
Uh, Probabil că o să dea call cu ele. A scoate totuși șeptarii, să zicem așa, doar de dragul analizei, că dă call cu optari, noari și zecari o stradă. Astea sunt cu zero, le eliminăm de aici. Ace High, normal nu o să dea call pe flopul ăsta. King High la fel. Two overcards, din nou nu o să dea call. Nici măcar one overcards, nimic. Gutshot. Backdoor straight draw, ar fi câteva combinații, dar nici cu astea nu cred că ar da call. Așa că le scoatem și pe astea din range. Rămâne two card flush draw, nu? Flush draw de call. Și backdoor flush draw sunt combinațiile de damă popă. Și ce mai avem acolo? A10. Probabil că nu o să dea call nici cu chestiile astea. Backdoor flush. Hai să... Și observați că aici s-a modificat. Gama de mâini modificată conține 43 din 70 de mâini. Adică 61%. Ceea ce înseamnă că el foldează 40% din mâini pe flop. Și dăm click mută gama modificată în fereastra principală. Și ne uităm puțin aici. Deci cam astea sunt mâinile. Și din câte observații aici, dacă ne uităm, el cam ce egalează? Top pair-ul ăsta, flash draw-urile, câteva perechi micuțe și range-ul lui destul de limitat. În cazul ăsta. Și deja equity-ul nostru scade un pic. Fiindcă range-ul lui e mai bun. Punem turn-ul, care este un 10 de diamant. Și dacă dăm din nou evaluează, observăm că se îmbunătățește range-ul lui. Puțin. Da? Deci suntem aproape 50-50 acum. Da? Deci 10 ăla mai mult îl ajunge pe el și ar trebui să ne îngrijoreze puțin asta. Acum facem același procedeu. Mergem aici și mai eliminăm un pic din mâini, fiindcă noi am dat un nou pariu. Da? Hero bets 56 de cenți. Ceea ce înseamnă că acum el o să foldeze. Ce o să foldeze? Second pair, care erau... numai puțin să vedem aici. Putem să le modificăm direct și de aici. Deci el o să foldeze, de exemplu, șeptarii, nu? Optarii și noarii. Zecarii au prins set acum, însă putem să presupunem că el face raise cu zecarii și cu juveții la momentul ăsta, nu? Dacă a făcut slow play pe flop la juveți, probabil acum e momentul să facă raise. Și putem să-i scoatem din range mâna valeți. La fel și mâna de zecari. Dacă ar fi prins acum pe turn, unii pot să facă slow play, dar o să presupunem doar că nu mai are range zecari. Și mâinile cu care dă call rămân top pair, over pair damă-damă și flush draw-urile. Vedeți cât de mult se reduce range-ul lui? Dăm aplică și vedem că stăm foarte prost contra range-ul lui de call. Deja. Dacă băgăm și river-ul, care ar fi un 2 de inimă, range-ul nostru se îmbunătățește puțin, dar nesemnificativ. În sensul că lui nu i-a intrat culoarea. Și noi facem check, ceea ce mi se pare destul de ok, și el pariază. Acum, mai avem de redus un pic range-ul, fiindcă poate nu pariază toate mâinile, nu? Poate unele mâini dau check în spate. Ce mâini ar paria? As valet? Probabil are top pair, flopul e destul de ok pentru el, probabil că poate să parieze, nu as valet. Dame? Și dame zic că ar putea paria. Damă valet, hai să zicem că e o mână mai puțin mai slabă și o să dea check în spate. Popă valet să zicem că dă și popă valet check în spate, deci îl scoatem din range. Și rămâne întrebarea dacă pariază la bluff cu toate draw-urile ratate. Care sunt as damă, as 10 și popă damă de treflă. Da? Dacă presupunem că pariază cu toate mâinile astea, înseamnă că ăsta e range-ul final și dăm evaluează și înseamnă că noi, când vom egala, vom câștiga mâna în 21% din cazuri. Hai să aducem aici un fișier să facem o notiță, să vedem. Deci, adversarul pariază, deci noi trebuie să investim
investim 1,21 în pot total de 1,21 ori 2, care e 2,42 în 4,44. Deci rezultă șanse pot de 1,21 supra 4,44. Am discutat cum se calculează asta la un coaching trecut. Și obținem șansele pot de, aducem și un calculator, 1,21 supra 4,44. 27% sunt șanse pot. Ceea ce înseamnă că noi avem nevoie de minim 27% echitate ca să fim profitabili când egalăm aici. Și după ce am calculat noi avem doar 21% echitate, ceea ce înseamnă că nu e bună egalarea noastră. Însă, noi am făcut niște presupuneri pe parcurs și acum putem să analizăm din alt punct de vedere. Ne gândim așa, noi am presupus că el foldează anumite mâini. Sau nu foldează, că nu face doar call. De exemplu, pe turn am presupus că cu valeți și cu zecari nu face call. Că face raise. Dar dacă ar face call cu hai să zicem cu zecari numai, pe turn, dăm aplică și evaluăm, vedem că echitatea noastră e și mai mică acum. La fel putem presupune că el o să egaleze și mai light, de exemplu pe flop. Să zicem că egalează pe flop și cu popă damă offsuit. Dacă dăm aplică, asta ar mai fi încă o mână pe care el ar putea să o blufeze pe river. Nu? Și dacă are mâna asta pe river, observăm că echitatea noastră e imensă. De ce? Din cauza că popă damă sunt 9 combinații. Dar întrebarea este, poate el să egaleze popă damă pe flopul ăla? Deci are practic un backdoor flush draw. Un backdoor straight draw. Asta e întrebarea. Hai să văd un pic la chat că am cam fost concentrat aici. Să vedem ce întrebări sunt. Raidonel, ce se întâmplă când VPIP e aproape egal cu PFR? Înseamnă că jucătorul joacă raise sau fold de obicei, adică nu dă call, face tribet sau raise. Vedem alte întrebări. Ok. Raidonel, la mâna aia cu, dacă zici că VPIP e aproximativ egal cu PFR, ce range îi dăm la call la tribet? Păi call la tribet e alt, nu intră în, adică dacă dăm în poziție cold call la tribet, ai o altă statistică pe care o găsești și poți să vezi acolo, în general, sunt mâini de genul zecari, valeți, dame, as pop, cam astea sunt mâinile cu care se dă în general. În particular, adaptezi în funcție de jucători, de statisticile lui. Ask 1, 2, 3. În timpul unei sesiuni te folosești de Equilab sau numai după sesiune te uiți la situație și îți iei notiție? Nu, în timpul sesiunii nu poți să te folosești de Equilab. Adică uneori poate, da, să zic așa, odată la lună poate am Equilab-ul deschis și sunt într-o situație mai dificilă și am băgat niște range-uri acolo pre-flop în general. Că post-flop e greu să faci toată analiza asta în timpul sesiunii. Asta intră în categoria de studiu. Și asta e timpul petrecut cu Equilab o să vă întărească cunoștințele despre range-uri și o să vă facă mai buni în hand reading. Fiindcă o să vedeți pe anumite boarduri cum se comportă anumite range-uri și așa mai departe. Și încet încet o să căpătați un al șaselea simț, ca să zic așa, pentru lucrurile astea. Ravenel, la ce te referi acolo? Că zici că dă raise și primește tribet.
aici nu se schimbă PFR-ul. Tot la situația aia când PFR e aproximativ egal cu VPIP. Acolo ai statistică pentru situația asta. Call la tribet. Deci ai statistică separată și vezi cât are call la tribet. Și dacă are call la tribet de 20%, te duci și aproximezi un pic sau te gândești și tu cu ce ar putea da call la tribet. În principal, foarte des perechi, nu? Mai ales jucătorii mai slabi zic, bă, da, dau call, prind setul și iau toți banii, dar nu e foarte profitabil să faci chestia. De fapt, nu e profitabil deloc. Ask 1, 2, 3. Într-adevăr, ICM e bun pentru a te învăța cu range-uri, dar ăla e pentru turnee. La cash e cu tot o altă mâncare de pește. Bun, deci am discutat mâna asta. Voi ce părere aveți despre range-urile astea pe care le-am dat eu? Are cineva părere diferită? Isean, tu ce părere ai despre analiza asta? Ce mâini ai pune în range pe river? Exact, deci rules. Pe river e cel mai ușor de făcut analiza, fiindcă nu mai sunt străzi de jucat. Și situația e clară, aici pe river fie ai 0% equity, fie ai 100% equity. Deci aici e clară situația. Ori câștigi mâna, ori o pierzi. Și e foarte ușor de calculat șansele pot. Am văzut, v-am arătat aici cum se calculează. Și calculezi șansele pot și compari cu șansele care le ai în Equilab. Păi nu discutăm, acum nu intrăm în detalii de genul ăsta. Presupunem că e un jucător așa, cât de cât unknown. Fiindcă e clar că aproape niciun jucător nu o să aibă aici în range valeți 2 ari, 3 ari. Aia e clar. Deci oricât ar fi el de agresiv sau de pasiv, nu poate să aibă în range 2 ari, 3 ari și valeți. Dacă are o dată din 500 de cazuri. Dar nu are cum să aibă, fiindcă el undeva pe străzile astea făcea un raise, fie pe flop, fie pe turn. Ar fi făcut raise, orice fel de jucător ar fi el. Deci, o mână super puternică nu are. Deci, range-ul lui e limitat acolo la dame, as valet, uite, as 10, da, uite, as 10 e o mână care noi am pus-o în range, că ar da beda, sigur ar da check în spate și putem să-i o scoatem. Și se mai schimbă un picuț situația. Dar, na, deci vedeți că nu stăm foarte bine contra range-ul ăsta. Nu prea avem suficientă echitate să dăm call. Nu, eu zic că nu poți să-i dai 2-2 și 3-3 în range acolo. Cât e el de pește. Adică, da, uneori se întâmplă, dar prea puțin încât să conteze. Dar poți să faci o analiză. Bă, hai să vedem dacă ar avea. Că faza e că dacă are, chestia se schimbă în rău pentru noi. Hai să vedem ce mâini mai slabe pe care le bate ar putea avea. Asta e analiza pe care de fapt trebuie să o facem. Aia nu are importanță, că dacă are, să zicem că are și are 3-3, zicem, că 2-2 nu are. Equity-ul nostru scade drastic, fiindcă nu putem găsi o mână pe care să o batem. Deci observăm că flash draw-urile sunt foarte puține. Din cauza că el a deschis din UTG și nu poate să aibă, de exemplu, 9-7 suited sau pop 8 suited. Mâinile astea nu le poate avea în range-ul lui de UTG deschis și call la tribet. Din cauza că deschide destul de puțin, 11%. Dacă ar deschide undeva la... ar fi un pește de la care deschide 30% în general, probabil poți să-i dai o grămadă de ash suited, poți să-i dai ceva de gen toți ash suited și are o grămadă de flash draw-uri pe river pe care să le blufeze. Vezi, dacă i-am dat numai câțiva, nu-i dăm toți ași ăștia, îi dăm numai ăștia așa. Dacă ar avea ași ăștia suited în range-ul de deschidere pre-flop, o să observăm că echitatea noastră scade imens. Deci suntem, dacă presupunem că blufează toți ași ăștia, zice că blufează numai o parte din ei. Și tot o să fim favoriți aici. Dar cheia aici e range-ul pre-flop, situația pre-flop. El a deschis din UTG, aia e cheia. Dacă era o situație în care el deschide din cutoff, atunci are o grămadă de flash draw-uri ratate. Și vedeți, ăsta e un exercițiu care vă dă un incentive, așa cum am zis, al 6-lea simți despre range-uri un pic. Și te gândești pe river, băi, el e din cutoff, are o grămadă de... Deci din cutoff el poate să aibă flash-uri de genul ăsta. Bine, eu am făcut aici și o greșeală cu ăsta. Deci poate să aibă toate flash-urile astea, poate să aibă.
Numai că dai aici la selecție suit și pui numai flashurile de treflă. Ok. Și dacă dăm aplică, îi distrugem range-ul. Adică avem 58% echitate în condițiile în care noi avem nevoie numai de 27%. Deci facem profit o grămadă egalând acolo. Da, azi pe Opportunity există posibilitatea și ăsta să aibă. Sigur, nu știu, l-am scos, dar dacă are o să aibă numai... Deci azi pe Opportunity nu o să mai egaleze pe flop, numai ăla de treflă. Chiar să reducem din nou astea. Dacă punem as popă, dar cred că era în range, nu as popă de treflă. Damă valet, as valet am zis că pariază de valoare. Na, cam aia e. Se apropie un pic. Deci dacă are as popă suited, vedeți că se apropie un pic echitatea la 25%, deci e la limită. Deci oricum ar fi, asta e o situație foarte la limită în, de egalat pe river. Dar dacă ai o informație că e super agresiv pe river, atunci devine ușoară egalarea din cauza că o să blufeze mai mult. Ok, bun, acum revenim. Și ne uităm și vedem că jucătorul a avut popă damă offsuit. Și ne întrebăm unde am greșit noi. Am greșit la faptul că noi am presupus că el nu poate să egaleze pe flop cu popă damă offsuit. Avea, să zicem, backdoor-ul la flash draw cu dama de treflă. Bun, dar asta înseamnă că pe viitor o să analizăm altfel mâinile contra el. Da? Iei o notiție pe jucător și pui notiție că nu foldează backdoor straight și backdoor flush și cu asta basta. Nu ai ce să faci. Deci noi am făcut o analiză pe informațiile pe care le-am făcut. Nu aveam absolut nicio informație să ne indice că el poate să egaleze cu popă damă. Da? Dacă era popă damă de suited, am văzut că a avut. Și am văzut că dacă are mâna asta în range, deci pe viitor dacă știi că are o mână de asta în range, e clar că e ușoară egalarea din cauza că are multe mâini de blufat. Ok, Isian, te salut, numai bine, baftă. Bun băieți, hai să trecem la o altă mână, că văd că am pierdut o grămadă de timp cu mâna asta. Golim aici, șterge tot și băgăm o altă mână. Hero are as popă de treflă. Observăm că adversarul cu care ne confruntăm e Big Blind. Momentan o să ne concentrăm numai pe el, că restul nu are sens, da? Big Blind egalează când sunt alți 3 jucători în pot. Bun. Și despre el că joacă 22, deci e destul de loose. Deci ar trebui să-i punem un range de 18%, nu de limp, cum ar veni, de cold call. Și dacă îi punem aici 18%, aici ne-ar tribet 0, dar o să presupunem noi că dă... Hai să facem 18%, o să presupunem că o să dea tribet cu aș popi, as popă. Și cu ce o să egaleze? O să egaleze cu toate perechile, nu? O să egaleze cu toate chestiile astea sutii. Putem să-i mărim un pic range-ul de când ne zic statisticile, din cauza că el ce vede? El e în small blind și deja sunt 3 jucători care au egalat un raise. Ceea ce înseamnă că devine profitabil pentru el să egaleze cu multe chestii. Și atunci putem să-i băgăm toți A și suited. Putem să-i băgăm și mulți pop X suited. La fel mulți conectori de ăștia. Opa. Suited. Putem să băgăm și un 10, 8, 9, 7. Deci un range destul de larg. Broadways, toate Broadways-urile, As 9. Deci e un range destul de ok, zic eu ăsta. Hai băgăm Jack 8, Queen 8, King 6.
Ok, și de aici pornim cu analiza noastră. Deci asta ar fi range-ul lui Big Blind. Range-urile celorlalți nu ne concentrăm pe ei momentan, din cauza că vedem că ei au foldat și vrem să analizăm situația pe river. Bun. Apoi punem flopul, care e 10 de treflă, 7 de treflă și 8 de spade. Putem să dăm să vedem cum stăm pe flop, vedem că suntem puțin favoriți cu mâna noastră din cauza că avem un flash draw, avem overcards, mâna noastră e destul de bună. Hero decide să egaleze pariul lui Big Blind, dar cum se schimbă range-ul lui Big Blind când el dă donk bet? Când dă donk bet, chiar dacă dă jumătate de pot, eu presupun că are ceva. Nu pot să presupunem că dă cu aer în multi-way pot. Și atunci începem să limităm range-ul. Putem să mergem aici și să scoatem cu click mâinile, dar eu prefer varianta asta. Mergem aici și zicem așa, ne uităm așa. Straight. Are sens să dea donk cu straight? Da, are sens. Three of a kind cu set, are sens? Are sens. Cu două perechi, are sens? Are sens. Cu over pocket pair. Over pocket pair sunt damele și juveții. Da, probabil că poate da și cu... Observăm că are aggression factor de 2,7, ceea ce e destul de un picuț agresiv așa pentru un pește. Când joacă un range mai mare, agresivitatea se schimbă puțin. One pair, top pair, la fel. Ar putea, dar ar putea să nu dea donk. Hai să presupunem deocamdată că dă donk și cu top pair. Cu second pocket pair nu o să dea donk. Cu middle pair... Da, nu o să dea nici cu middle pair. Low pocket pair la fel, astea nu dă. Ace high, king high nu. Two overcards, nimic. Open-ended straight draw. E un draw care multă lume tinde să joace agresiv, să facă donk. Deci open-ended straight draw putem băga în range-ul lui. Gut shot. Nu n-aș băga gut shot-urile. Ar fi câteva. Dar oricum o să intră și la overpair gut shot-urile, la juveți, la chestii de genul ăsta. Deci nu o să le băgăm în range-ul lui. Backdoor straight draw sunt o grămadă, dar din nou nu cred că ar face chestia asta în multi-way flop. Ce mai rămâne? Two card flash draw la fel e un draw puternic care poate să dea. Ăsta e backdoor flash, nu e să îl bag în range. Din nou, observați aici că range-ul lui conține 43% din mâinile inițiale, ceea ce înseamnă că i-am redus range-ul cu 60% prin faptul că el a dat donk. Ok, și dăm mută gama de modificată în fereastra principală și o vedem aici. Aici vedeți că sunt niște numere trecute în colțul dreapta jos, ale reprezintă numărul de combinații care sunt. De exemplu, damă 8 suited scrie numai unul singur, din cauza că e numai damă 8 suited de treflă. Da? Popă 9 suited sunt 3 combinații, din cauza că am presupus că face și cu open-ended straight draw și 9 le are open-ended straight draw, 7, 8, 9, 10. Ok, deci până aici sunteți de acord cu presupunerile mele, da? Dăm aplică, ok. Apoi, turn-ul vine 2 de club. Și dacă evaluăm, observăm că îi distrugem efectiv range-ul din cauza că avem nați aici, în momentul ăsta. Și el singurele mâini probabil cu care ăsta sunt seturile cu care poate să facă full house. Cam aia e singura lui șansă pe river. Să se dubleze o carte și să facă full house. Dar, ce se întâmplă pe ăsta? El dă bet și dă și call la un raise. Hai să vedem cu ce mâini ar face sens să facă chestia asta. Cu chintă. Ce știm despre adversar? Știm că e pește, nu? Ar putea face sens să dea bet și să-și facă apoi lever să dea call. Nu văd peștii să foldeze chinta. Poate dacă ar fi 4 cărți de treflă ar putea folda, dar așa siguranță nu foldează. Și chiar îl văd să joace așa cu chintă. Cu seturi la fel nu pot să văd un pește să foldeze setul în situația asta. Două perechi. Aici e discutabil dacă ar putea sau nu ar putea. Două perechi vedem că sunt 10-8 și 7-8 suited.
E discutabil dacă poate să facă chestia asta cu două perechi. Hai să zicem că face și cu două perechi. Over pocket pair, bet, call, îi lăsăm și asta în range. Over pocket pair, dame și juveți. Hai să zicem că o să fac așa și cu damele și juveții. Top pair, probabil că e cazul să foldeze când își ia raise aici, nu? Deși și asta e discutabil. Observăm că multe mâini s-au mai dus de aici din mijloc, din range-ul lui. Open-ended straight draw, cu siguranță merge peștele pentru draw. Flush draw nu mai are. One card flush draw. Care ar fi? Ar fi... Da, one card flush draw. Are o treflă și joacă bet call. Deci, joacă asta. Acum, ce mie dacă poate să joace așa cu overpair, deci top pair l-am scos, overpair-urile, e discutabilă chestia aia, dar o să discutăm mai târziu după asta. Bun, și riverul a venit un 8 de diamant, de diamant. Dacă evaluăm, observăm că i-a crescut un pic echitatea din cauza că a făcut câteva full house-uri. Bun, și calculăm din nou. Pe river, hai să vedem. El face bet pe river. După ce și-a luat raise pe turn. Și dacă mergem aici din nou, cu ce mâine ar mai face el raise pe riverul ăla? Cu full house, four of a kind, flush, quintă, sincer mă îndoiesc că face bet. Probabil joacă check call cu quintă. Three of a kind, da, three of a kind ceva optare, dar ce optare are de three of a kind? 8-9 suited are, dar și cu ăla mă îndoiesc că face donk, probabil că o să joace check call cu three of a kind. Două perechi, as overpair-urile care și cu alea nu cred că face. Ace high, chestii, treburi. Deci rămân flash-urile, full house-ul și four of a kind. Și dacă dăm mută în fereastra principală și evaluăm, observăm că avem 25% equity. Da? Deci observați că noi contra range-ul lui de pe turn, pe river, aveam foarte multă echitate, dar când el dă bet, range-ul lui se modifică. Din cauza că multe mâini o să dea check. Dar important e să calculăm dacă avem acei 25% echitate. Avem de investit, investim 1,62 în pot total de 1,62 ori 2 plus cât era potul înainte, nu? 6,87. Care este egal cu 3,24, 9, 10,11. Mă rog, nu trebuie să fie exact. Deci trebuie să băgăm 1,62 într-un pot de 10 dolari. Rezultă aici, fără să facem calculatorul, ne dăm seama că avem nevoie de... sau avem șanse pot de 16%. Deci astea sunt șansele minime care ne trebuie nouă ca să egalăm aici. Și, deși noi știm că atunci când o să egalăm, o să pierdem de 3 ori și o să câștigăm o singură dată, e profitabil să egalăm. Asta, mulți jucători începători nu pot să înțeleagă chestia asta și se gândesc, bă, aici trebuie să fiu cel... Adică nu se gândesc la șanse poți și zic că dacă pierzi mai mult de 50%, nu-i bun. Dar e un mit chestia asta cu 50%. Nu trebuie să fii 50%, trebuie să fii bun atâta timp cât îți permit șansele pot. Și șansele pot zic că tu trebuie să câștigi mâna 16% din timp. 16% din timp înseamnă o dată din 6. Nu? 16 ori 6 e 60, e 96. Da? Deci o dată din 6 tu trebuie să iei mâna. Și știm că o să o luăm o dată din 4, ceea ce e mult mai des. Și e bun să dai call chiar dacă știi că o să pierzi de cele mai multe ori. Și e un call profitabil.
Acum, normal că putem să venim și să facem presupuneri. Dar multe presupuneri n-ai ce să faci, adică să zici că dă bet numai cu mâinile care te bat, deci are și ceva flash-uri care mai dă bet. Nu poți să presupui că bagă numai nuts acolo. Da, dar aia dacă dă ca blocker, tu ești bun cu egalarea, nu? Deci nu te interesează aia când dă ca blocker. Fiindcă tu oricum ești bun și fără să dea el ca blocker. Uite, bună întrebare, Gerlions. Este profitabil să faci raise? Acum, hai să vedem un pic el câți bani mai are în spate. Deci mai are, deci 2,45, 3, 4, 4,50, 4,70. Mai are în spate 1,42, 1,70. Deci, adversarul mai are 1,7 dolari în spate. Și chestia se calculează la fel, deci. Și chiar e bună întrebarea asta. Deci el mai are 1,70, ceea ce înseamnă că noi o să investim 1,62 plus 1,7, da, cât mai are el, pentru a câștiga un pot de cât era înainte, era 10,11 plus cât am mai pus noi în plus, 1,7 ori 2, care înseamnă 3,40, 3,4. Deci rezultă că investim 1,62 plus 1,7 înseamnă 3,3 aproximativ pentru 13,5. Ok. De asta presupunând că nu avem deloc fold equity, da? Deci investim și probabil că nu avem, probabil că nu mai foldează acolo. Investim 3,3, eu am crezut că l-au pus all-in acolo când a apariat asta, de asta nu am mai luat în calcul chestia asta. Deci 3,3 pentru 13,5 rezultă șanse pot și calculăm aici 3, opa, nu aici. Opa, așa. 3,3 supra 13,5. Șanse pot de 24%. Și, după cum vedem, e profitabil și să băgăm all-in, din cauza că noi avem șanse pot de 24% când băgăm all-in și o să fim buni în 25%. Deci ne trebuie minim 24% echitate și avem 25%. Oricum, vedeți că e la limită chestia asta, dar... Na. Și asta presupunând că el o să egaleze cu tot range-ul și nu cred că foldează o culoare sau ceva după ce a investit atâta în potul ăla, deci nu mai foldează nimic. Dacă presupui că el face bet cu, sau are în range mâini precum damă-damă și face bet, dar eu zic că cu damă-damă nu face bet, nu? Fiindcă gândește un pic din poziția peștelui. Se trezește pe riverul ăla foarte urât, zice că joacă check call. Sunt de acord că o să dea call cu damă-damă, dar nu sunt de acord că o să dea bet. Da, păi Siches, cu ce top range te? Uite, ăsta e range-ul lui cu care a făcut bet. Da? Deci am stabilit că ăsta e range-ul cu care el face bet pe river. Hai să o luăm așa, 10-10. Crezi că mai dă fold? Deci el mai are de băgat $1,70 după ce a investit atâția bani într-un pot de atâta. Crezi că mai dă fold la 10-10? La damă 9 de treflă, crezi că dă fold? La 10-8, crezi că dă fold? Care are, da, 10-8 poate ar fi singur. Nu, că 10-8 e full house. 9-8 poate ar fi singura mână, dar și cu 9-8 își face pe are trips, își face level și nu mai avem fold equity, nu mai... Da, păi Roski Poker, bună întrebarea ta, cu damă-damă dă doar call pre-flop. Păi, vedem că are tribet 0, bineînțeles, e sample mic, 54%, dar am presupus că dă call. Dacă dă tribet, nu-i nimic, o scoatem din range, oricum nu schimbă cu nimic analiza. Dar e bun să-ți pui întrebări de genul ăsta. Te duci și vezi, dar oricum analiza noastră în situația asta nu o să se schimbe. Dacă cu damă-damă el dă tribet și nu are în range, nu?
Exact, deci el nu, tu nu mai ai fold equity acolo. No, oricum, ce avea Sikes? Că suntem curioși cu toții. Să vedem dacă range-ul nostru a fost bun pe care l-am pus. Sau nu mai ții minte. 7-7, da, și e o mână pe care noi l-am pus, după cum se vede. Oricum, asta e. Trebuie să fii conștient că aici, deci, cheia este, mulți jucători să se gândească, bă, cum se poate, mă, că eu am flash-ul și el are acum, eu intrat pe river și nu știu ce. Dar, de fapt, dacă stai să te gândești la matematic, la ce vezi aici în Echila, tu de 4 ori o să pierzi mâna asta. Deci trebuie să te aștepți să pierzi. Când dai call-ul ăla să te aștepți, bă, o să pierd, dar știu că sunt profitabil. Ok, nu știu, poate văd că s-o cam golit aici, numai 30 de oameni mai sunt. Pardon, numai 20 de oameni mai sunt. Nu știu, poate lumea nu prea agrează lucrurile astea. Voi cei care mai sunteți aici bănuiesc că vă place tipul ăsta de coaching. Da, nu știu de ce a plecat lumea, poate s-a dus la bere. Dar noi continuăm. Hai să vedem, am mai avea aici o mână de analizat. Da, uite, și o mână frumoasă de analizat. Bun, hai să mai facem o mână și după aia vreau să vă mai arăt câteva chestii foarte faine. Așa că rămâneți aproape. Șterge tot. Și mai băgăm o mână. Și anume, As. UTG deschide, Hero face tribet. Aici nu o să mai mergem stradă cu stradă, o să mergem direct pe river ca să terminăm mai repede. Deci, punem în mâna noastră Ace Diamond, Ace Spade. Flopul este Valet de Club, Valet Spade, 2 Diamond. Deci, acum ce v-am arătat eu o metodă pas cu pas, ca să la început e bine să vă obișnuiți așa, să începeți cu range-urile, pre-flop și așa mai departe. Dar pe măsură ce prindeți experiență, nu e nevoie să faceți tot procesul ăla. Mergeți direct unde vă interesează și îi dați range acolo. Și așa o să facem acum. Punem turnul 8 Spade și 10 Diamond. Cum e complicat, mă, Răduc, mă? Era mândru, păi era mândru dacă, auzi, Sikes, e mândru să fi fost dacă ar fi dat check fold. De fapt, stai că el n-avea flash, da, deci, dar oricum, mândru să fi fost dacă dădea all-in, pardon, deci aia trebuia să facă. Să dea all-in și să-ți ia valoare maximă, nu cred că foldai acolo. Sau foldai. Probabil trebuia să foldezi, la un pariu mai mare. Bun, hai să revenim la mâna asta. Noi avem Aș și cum s-a jucat mâna. UTG face raise, min raise. Ceea ce înseamnă... Apropo, The Usual Suspect 47 e aici. Hai să vedem. Nu e aici, din păcate. Da, la all-in n-aveai cum să dai call, Sike, sunt de acord. Roski Poker, nu se schimbă equity. Sunt pozițiile numai așa de... Na. De fapt știi pentru ce sunt pozițiile, că dacă dai, de exemplu, vezi că noi am pus o mână as aici și dacă dai click pe săgeata asta, aia înseamnă că ăla au făcut raise cu as și tu vezi că n-ai opțiune de limp, să-i pui range-uri de limp, numai de call. Și probabil de aia sunt făcute să poată să modifice opțiunile astea. N-au altfel nicio importanță în ce range, în ce ordine pui. Bun. Revenim din nou la mână. Cum s-a jucat mâna? UTG face raise, min raise. Din prima când face min raise, acum după steag nu ne putem da seama multe chestii, dar nu-l văd să fie un jucător foarte bun cu min raise. Și vedem că joacă 14-6, ceea ce e un nit mai ciudat. Da? Chiar dacă pe 78 de mâini, așa, un nit regular, dar nu-l văd să fie foarte bun că face min raise din UTG. Și apoi dă call la tribet.
Apoi noi pariem flop, pariem turn, el dă call ambele străzi și apoi iese cu donk pe river. Hai să-i dăm un range cu care ar putea juca așa. Uh, Ce ar putea juca așa în afară de vale? Observăm că deja range-ul lui de preflop raising numai 6% preflop, da? Ceea ce înseamnă că As valet probabil are în range. Popă valet nu cred că are în range, deci cam cu atâta cu valet. Valeția are în range. Zecare ar avea preflop. Hai să vedem întâi range-ul care ar da el call 2 străzi. Zicem că dă și cu zecari. Zicem că dă cu dame. Pop și azi zicem că merge cu 3-bet preflop. Deci cam atât ai range-ul lui pe turn. Deci nu are nimic altceva. 9-10 suited ar putea avea preflop, nu cred. Deci cheia din nou aici e PFR-ul ăsta de 6%, care e destul de mic. Acum și sample-ul e mic, deci putem presupune că ridică și alte mâini. Hai să presupunem așa de dragul discuție, dar nu sunt mâini care să aibă relevanță. Deci ce alți valeți ar putea ridica el? Popă valet suited nu cred că poate să deschidă din UTG. Popă valet off suited nici atât. 9-10 suited ar putea fi pe undeva. 9-10 suited. Dar asta să zicem că ar fi range-ul, dar nu dă call pe flop cu mâna asta, deci nu are rost să o punem în range. Da, scuze, am greșit eu, e NL5, credeam că e NL10, da, într-adevăr, deci e raise încă la 4x, da. Da, aveți dreptate, deci e raise de 4x, corect, scuze. Dar oricum, asta schimbă un pic lucrurile că nu putem presupune neapărat că e jucător slab. Dar chiar și așa, deci nu, într-adevăr sunt de acord că ar putea deschide suited, poate juv 10 suited, hai să lăsăm juv 10 suited. Dar cam atâta, cu ce dă el call 2 străzi acolo? Out of position în 3-bet pot. Cam ăsta e range-ul lui. Și după aia face donk pe river. Și ce mâini poate să facă el donk? As valet, da, as valet suited, da, dame mă îndoiesc că face. Valeți cu siguranță o să facă. Valet 10, da, zecari mă îndoiesc că face. Și vedem că totul e numai naț aici. În range-ul lui. E absolut naț aici. Și îmi place că The Usual Suspect a făcut a făcut exercițiul în Echilab. Dar, observând că range-ul lui pe care l-a pus e un pic cam... Deci a zis că dă damă plus, ceea ce e greșit să-i dai în range. Damă plus înseamnă dame, popi, ași. Și nu putem presupune că face el doar call preflop, out of position cu ași și popi. Deci din start le-am scos din range. Deci, din nou, mâini care le-am scos din range pe o stradă anterioară nu poate să apară pe strada următoare. La fel, dame are sens să le aibă pe turn, dar pe river nu face el donkul ăla fără sens acolo cu damă. Și e și ăsta e fold. E o mână care nu mai are în range. Ce am mai zis el aici? Juveți, da, sunt de acord că are în range. Și zecare ar putea fi, că să zice că poate să dea call și 2 străzi cu zecare acolo. Dar din nou e o mână care ne bate. Da, juveții sunt... Da, vedeți că el a pus as popă suited și as popă offsuit. Cine dă call, un jucător cât de cât care pare solid, dă call 2 străzi cu as high pe board de genul ăsta. Nu există în range-ul lui așa ceva. Și îți dai seama, el i-a dat aici range-ul ăsta și vede că are 80% echitate împotriva range-ului lui, când de fapt el are 0% echitate. Dacă pui ăsta aplică și evaluează, vezi că nu câștigi mâna absolut niciodată. Tocmai din cauza că range-ul lui e foarte limitat, din cauza că a deschis din UTG. Da, Sikes, sunt de acord cu tine. Dă call cu 10-10. Acum, da, hai să punem și 8-8. Acum 9-9 zice că dă fold pe turn. Dar dacă îi pui și 8-8, iarăși o mână care te bate.
9-9 sunt de acord pe flop, dar pe turn o să dea fold și nu mai are pe river, de aia n-am mai pus-o. 8-8 e la limită, dar... Na, depinde, deci... Dar din nou, e o chestie care trebuie să o faceți acasă. Vă gândiți, bă, dacă 8-8 dă, dar faza că nu schimbă cu nimic, că tot 0% echitatea ai. Efectiv, nu există o mână mai slabă care el să facă pariu acolo de valoare și nici o mână care să blufeze. Ravenel, vezi aici să nu cazi în capcană. Deci ăsta e 6%, dar are numai 78 de mâini, ceea ce e un sample mic. Eu am jucat și pe sample mai mare de atâta, mai tight de atât, din cauza că nu ți intră cărți, deci nu poți să-i scoți azi valet din range. Nu, păi de ce să-i pui 9-9? Că ce blufează el 9-9? Poți să-i pui, numai de dragul de a pune, să zici că își transformă mână în bluff, dar îți dai seama că echitatea e mică. Nu ai cum să presupui că blufează el așa pe un board de ăla cu 9-9 și transformă în bluff. Da, și oricum, deci nu ai cum să te apropii de echilibru. Deci dacă ne uităm așa, șansele pot sunt de 20%. Deci na, nu ai ce să te mai, n-ai de ce să te mai agăți. E un spot standard. Deci linia asta, oricum, în general, linia asta, check call donk e putere. Check call donk e și mai mare putere. Exact, deci e putere maximă aici. Și cu H noi suntem slabi tare aici. E discutabil dacă poți să egalezi. Da, uite, discuția se poate face altfel. Avem șanse să egalăm cu un popă valet? Da, hai să punem unul King, Diamond, Jack, Diamond. După cum observăm, nici cu popă valet, nu batem încă nimic, nu? Că ne domină. Deci nu numai că cu A și slab, nici cu valetul nu poți să dai call acolo. Da, da, seamănă, dar nu adună. Deci, vedeți că e o mână mult prea slabă asta, dacă nici cu valet nu poți să dai call aici. Cu as valet, probabil că poți să dai. Hai să vedem as valet. Avem ceva equity 15%, dar ne trebuie 20%. Oricum, as valet mai elimină din combinațiile lui de as valet. Și, dar faza e că nu batem mare lucru. Da, uite, hai să scoatem 10-10, să vedem. Să zicem că dă fold pe turn, care ar putea fi o chestie ok. Deja e la limită, deci vezi cu un as valet am putea egala. Să zicem, dacă nu are 10-10. Și oricum, fiind betul așa de mic, probabil că as valet o să egalez sigur aici. Nu pot să dau fold la as valet când dă pariu atât de mic. Ok. Bun, băieți, hai că ne-am stat destul de mult la chestiile astea. Hai să vă arăt niște chestii interesante care puteți să le mai faceți în echilab. Văd că lumea tot pleacă de la coaching. Nu le place coachingul ăsta cu echilab și cu matematică și cu nebunii. Ce mai vreau să vă arăt eu aici? Avem o opțiune aici, dacă dăm la opțiuni, Scenario Analyzer, în care poți să analizezi diferite scenarii. Ce înseamnă asta? Înseamnă că noi avem, de exemplu, o mână, să zicem că avem as popă de inimă. Sau hai să luăm as dam, as heart, queen heart. Și flopul este popă de inimă, 10 de diamond și 8 spade. Ok. Asta e o chestie puțin mai complicată cu scenariul Analyzer, dar e foarte utilă. Dacă o faceți un pic, o să vedeți că vedeți un pic altfel lucrurile la masă. Și să zicem că îi dăm lui Villain, îi dăm un range. Aici să zicem că are niște top
peruri, niște chestii. Hai să vedem ce ar putea avea. Aici că îi dăm niște as pop în range, îi dăm niște popă damă, dăm niște damă valet, dăm niște dame, un popă 10, un as 10 să zicem că îi dăm niște range-uri cu care ajunge el cumva acolo pe turn. Da, Core, bună observație, într-adevăr. Și observ că nu e mult, nu e spam. Deci dacă nu e Ienci pe aici, dacă nu sunt ăștia care fac mult spam, văd că întrebările sunt la subiect, ca să zic așa. Bun, să zicem că ne confruntăm cu adversarul ăsta și dăm noi range-ul ăsta, să mai băgăm și un juvete, mai băgăm un juv 10 și dăm aplicăm. Și ce putem face aici cu scenario analyzer este să îi dăm analizează cărți turn și vedem ce cărți pe turn ne ajută și ne cresc echitatea. Dacă vedeți aici, observați 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 până la asta. Astea sunt cărțile care pot veni pe turn, da? Și cu roșu sunt cărțile de inimă, cu negru, de exemplu aici, dacă luăm la 8, 8 de roșu e reprezentat cu bara asta roșie, adică 8 de inimă e reprezentat cu bara roșie, 8 de frunză e reprezentat cu bara neagră, 8 de treflă e reprezentat cu bară verde și 8 de diamant e reprezentat cu bară albastră. Și așa e pentru fiecare mână care poate să vină. Și aici în stânga avem equity. Ne arată cât equity vom avea pe turn dacă respectiva carte vine. De exemplu, vedem că cea mai bună carte pentru noi e valetul de roșu. De ce? Aia e evident, nu? Că valetul de roșu ne dă chintă și ne dă și draw la culoare nuts. Și clar că vom avea cea mai multă și vedeți că o să ne crească echitatea la 90 și ceva la sută. De la 34% cât avem acum pe flop. La fel, observăm că ceilalți valeți sunt buni din cauza că ne completează chinta. Deci dacă vine valetul, suntem nați aproape, da? Deci observăm că barele de la valet sunt cele mai înalte. Alte cărți bune sunt normal dama și asul, că prindem top pair. Popa nu prea ne ajută un picuț din cauza că mai elimină din combinațiile lui posibile de popă, dar cam atâta. Și observăm că cea mai proastă carte care poate să vină e nouăle. Deci dacă vine un 9, conectează multe chestii acolo, nu? Cel puțin contra range-ul lui, dacă are acolo damă, valet în range, chestii de genul ăsta, sau dacă are 10-9, 8-9 sau... Acum nu discutăm despre cum s-a ajuns aici pe turn, vreau doar să vă arăt așa, mai abstract, ca să zic așa. Și vedeți aici așezate cărțile în ordinea lor și vedeți că cea mai bună carte e valetul de inimă, cea mai slabă e nouăle de, mă rog, care nu-i de inimă. Cam alea cărțile cele mai slabe. Și vedeți ce înseamnă asta să ai un backdoor de ceva. Deci vedeți câte inimi îți crește echitatea la 40%. Orice inimă îți crește echitatea la 40%. Dacă n-am avea backdoor-ul ăsta de culoare, dacă popa asta ar fi de, să zicem, spade și dăm analează cărți turn, observăm că prea puține cărți ne mai ajută pe noi. Cu un simplu gut shot e cam urât. Și așa vă puteți da seama cât de mult înseamnă un backdoor. Să ai puțină echitate în mână. Când faci un c-bet, când faci o chestie de genul ăsta. Da? De aia, vedeți și la evaluare, vă tot spun că e bine să faci c-bet ca bluff cu mâini care ai echitate de backdoor. Deci contează foarte mult. La fel, dacă lăsăm popa de inimă și zice că avem as damă offsuit, as damă de diamant, o să vedem că din nou sunt foarte puține cărți care ne mai ajută. Deci valetul care ne dă naț, asul și dama, alțurile noastre sunt foarte puține. Deci nu ne mai ajută nimic în rest. Și ce se întâmplă? Deci, de exemplu, tu faci un c-bet pe flopul ăsta și ai as damă de inimă și turnul vine 7 de inimă. Deja tu poți să faci, poți să mai faci un barrel ca bluff. Sau ca semi-bluff. Deci dacă dai... deci stai așa să vedem cum facem aici. Hai să punem din nou turn-ul, 7 hearts și acum analizez river-ul. Și deja pe river vezi că din nou orice inimă te ajută.
pe river, adică normal îți dă nuts și îți crește echitatea la 100% aproape. Și dacă nu iei potul jos, mai ai o șansă pe river, când dai second barrel. Dar dacă n-ai avea backdoor-ul pe 7-le ăsta, nu poți să mai faci nimic cu as damă de așa. Opa, ce s-a întâmplat? Am închis aia, fuck. Na, în fine, am închis aia. Dar ați înțeles cam care e ideea cu chestia asta. Și jucați-vă cu el și o să vă explică și în articol aici despre cum să îl folosiți. V-am dat articolul, mai dau o dată link-ul cu chestia asta. Și intrați, citiți articolul și aici la pagina a doua, să știți că are două pagini, să nu citiți numai asta, că face aici concluzii și mai are aici o pagină în care prezintă și, mă rog, aici sunt evaluările. Da, cred că era pe prima pagină aia cu... Bun, și încă o chestie vreau să vă mai arăt, o altă jucărie de la Equilab pe care multă lume nu știe și nu o folosește, Trainer Equity se cheamă, care poți să ai aici o situație de joc predefinită. Big Blind Defense versus Middle Position 2 Open Raise sau Big Blind Defense versus Middle Position Open Raise. Poți să alegi aici o situație predefinită în care dau ei range-urile adversarului. Sau poți să dai aici definit de utilizator. Și să zicem că îi dăm un range lui villain. Să zicem că adversarul nostru deschide din UTG. Și dăm un range standard așa de deschidere din UTG, hai să zicem și azi 10 suited, azi valet, perechile astea mari și cam atâta. Bun, și dăm, hai să dăm și 6-6 așa, și dăm aplică. Și apoi îți dai ție o mână, de exemplu îți dai popă-damă. Asta e mâna ta. Și dai, începe training-ul. Deci, ne amintim situația, suntem în buton, UTG deschide și noi egalăm cu popă-damă. Nu zic că e o mutare bună, dar să zicem că egalăm cu popă-damă. Și acum trebuie să aproximezi echitatea pe anumite flopuri. Hai să vedem cât credeți voi că avem echitate cu popă-damă pe flopul ăsta contra range-ului ăsta din UTG. 6-6 plus, As 10 suited plus, popă-damă suited și As valet off suited plus. Ahile zice 20-25%. Da. Bun, eu aș zice tot la vreo 20% maxim. Nu avem nici backdoor flash, nu avem absolut nimic. Deci maxim 20%, hai să zicem 20% așa, dar e maxim. Deci vedem 15%. Equity. Bun, următoarea întrebare. Popă, damă, de aici am lovit top pair. Deja probabil suntem buni. Flopul e dry, chiar dacă range-ul lui e mare din UTG, probabil suntem buni aici, zice eu, 70% din timp. Dăm click pe rezultat. Vedem 68%, deci am aproximat destul de bine. Vedeți că vă și colorează. Dacă e verde, e bun. Dacă e roșu, e rău. Da, nu, uite, numai 70%, deci e ok. Bun, dăm următoarea situație. Popă, damă, n-am lovit nimica. N-avem absolut nimic. Deci și aici probabil că se apropie undeva la 20% echitatea noastră. 19,7%. Următoarea întrebare. Avem top pair, dar mâna noastră e vulnerabilă. Deci, probabil că suntem buni de cele mai multe ori. O să fim dominați de multe ori de as popă, dar tot probabil o să avem în jur de 65% echitate. Da, avem chiar mai puțin decât am presupus. Eu avem 60%. Bun, deci cu astea vă puteți juca și în timpul jocului vă puteți, dacă faceți mult timp exerciții de astea, așa 10 minute pe zi, timp de mai multe zile, o să vedeți că în timpul jocului o să vă dați seama, bă, stai un pic, că eu de fapt pe flopul ăsta am top pair, dar eu numai 57% din timp îs bun. Hai să nu mai bag eu toți banii aiurea aici să zic că are flash draw. Hai să mai dau și fold-uri, știi? Și o să vă dezvoltați din nou, vorbesc de acel al 6-lea simț care vă zic că o să vă schimbe jocul, o să vă ducă jocul la un alt nivel. Da, acum normal că o să devii tot mai bun și o să estimezi tot mai bine, dar mereu o să fie diferențe, unele o să nimerești exact, deci cam asta e.
Băieți, cam ăsta a fost coachingul de astăzi. Ce vreau eu să vă mai zic? Asta e așa un pic, am avut o întrebare mai sus despre fold equity. Ce înseamnă fold equity? Uh, Hai să încerc să vă explic cu echilabul ce înseamnă fold equity. Să văd dacă reușesc. Luăm o situație, luăm un flop. Nu, hai să dăm un range. Să zicem că noi am deschis și suntem egalați în buton. Butonul, noi deschidem cutoff și ne egalează butonul. Hai să-i dăm un range. Îi dăm pocket pairs-urile, scoatem ași, popi, dame. Îi dăm as, damă suited, as, damă off-suited, as, juv suited, popă, damă suited, popă, valet, damă, valet, juv 10, chestiile astea. Hai zice că îi dăm și as 10 suited. Da, să zicem că ar fi ăsta un range cu care egalează butonul. Dăm aplică, ok. Flopul vine pop de spade, 10 of diamond și 2 of clubs, da? Bun. Și noi facem c-bet. Care e fold equity-ul nostru? Cum calculăm fold equity-ul? Adică dacă știm range-ul ăsta, cum calculăm fold equity-ul? Ne uităm așa și știm flopul, da? Și ne întrebăm, bă, pe flopul ăsta, ce mâini continuă? Și mergem aici. Astea nu le are. 3 of a kind. O să dea call. Probabil, nu? Deci rămâne în range-ul lui. Exact ce am făcut. One pair, top pair, dă call, dă call. Second pocket pair. Astea îs valeții. Dau call, probabil. One pair, middle pair. Hai să vedem ce mâini astea. Îs 10 valet, as 10. 10 valet, as 10. Da, probabil că egalează și o stradă, cel puțin și cu mâna asta. Low pocket pair, astea perechile mici probabil le foldează, deci nu le scoatem din range-ul lui. Ace high nu mai dă call normal, one overcard nu dă call, nimic nu dă call. Open-ended straight draw, da, o să dea call. Backdoor straight draw, gut shot, astea sunt discutabile dacă dă, dar presupunem că nu dă. Și flash draw nu are. Și ne uităm aici. Gama, scrie aici, gama de mâini modificată conține 31 din 109 mâini, ceea ce înseamnă că conține 28% din mâinile care le-a avut el pe flop. Ceea ce înseamnă că fold equity, care îl avem noi, egal cu, hai să scriem cu literă mare, fold equity egal cu 100% minus 28%, nu? Parcă așa era. Deci gama de mâini conține 28%, da? Ceea ce înseamnă că este egal cu 72%. Deci ăsta e fold equity-ul pe care îl avem după range-ul lui. Ați înțeles ce am explicat aici? Și dăm mută gama modificată aici și cu asta basta. Deci nu contează mâna noastră la momentul ăsta. Contează din gama lui cam cu ce mâini ar putea el continua. Și vedem că avem un fold equity mare, dacă el dă call numai cu ceva care a lovit. Exact, îți foldează 72% din range-ul care îl are pe flop. Corect. Dacă, deci noi am făcut presupunerea că el o să continue doar cu mâinile astea. Deci doar dacă are top pair, second pair, valet, zecari. Da, 72 din timp foldează. Fiindcă aici asta zice, gama modificată. Deci noi am modificat gama și gama modificată conține 20... mă rog, acum rămâne 100% fiindcă i-am modificat deja, dar era 28% atunci. Da, deci teoretic. Bine că în poziție poți să te gândești că mai dă call cu ceva gut shot, știi? Poți să-i pui un gut shot în range și atunci vezi că ai fold equity, adică da, dar de asemenea poți să consideri că face raise cu gut shot-ul sau da. Pe flopul ăla de obicei nu face raise, da? E un flop simplu la care am luat în calcul chestiile de bază. E drept că dacă îi pește, probabil o să egaleze multe pocket pairs, nu? Deci
probabil că nu o să foldeze 9 ari, 8 ari, 7 ari și sari, o să egaleze și cu aia o stradă, probabil o să egaleze toate gatshot-urile, probabil contra pește nu mai ai atât de mult fold equity. Și hai să calculăm și contra pește, dar pentru asta trebuie să modificăm din nou gama lui și să-i dăm din nou, am zis că îi dăm toate perechile, am zis că îi dăm as dama, as valeta, as popa, as juva, 10, chestii de genul ăsta. Ok. Bine, contra pește poți să-i dai și mai multe chestii. Dacă zici că e pește, îi dai mai multe chestii în range cu care egalează. Poziție, poți să-i dai și chestii de genul ăsta și a 10 offsuit și să zicem că e ok. Și faci la fel, te duci așa și zici, bă, peștele cu ce egalează? Three of a kind egalează da, one per top per da, one per second per da, one per middle per da, one per low pocket per. Astea o să modificăm de dincolo, dar de fapt o să punem de aici. Să zicem că rămâne cu toți noarii. 9, 8, hai să vedem cum e flopul. 9, 8 nu, 8 arii. Asta e un proces mai așa mai... 9 arii, 8 arii, 7 arii. Să zicem așa. One over card, nu, nimic, nu, cu gutshot, să zicem că bagă și egalează și cu gutshot, peștii mereu egalează gutshot-ul. Backdoor flush draw, hai să zicem că bagă și cu ceva, nu bagă. Backdoor straight, mă rog, și vezi că ai mai puțin fold equity, dar asta în condițiile în care gama e și mult mai mare. Deci ai 60% fold equity. Bine, în realitate s-ar putea să ai mult mai... De fapt nu ai 60%, ai 40%, pardon. Deci gama modificată conține 60%. Ceea ce înseamnă că fold equity e de 40%. Deci 40% de mâini foldează peștele. Da, se apropie, da, exact. Bun, dar jucați-vă cu el și așa o să prindeți experiență. Bun, ce vroiam? Data trecută am discutat să facem un video review pentru data viitoare. Știu că Lazflow mi-a zis că a făcut deja un video, dar era altcineva care zicea că vrea să facă, dar nu cred că e aici. Hai să văd că i-am scris undeva pe aici. Nu mai știu cine a zis. Raidenel, tu. Așa, tu. Vrei să faci pentru data viitoare? Un video? Că tu ești primul în listă. Dacă nu, luăm pe următorul. Ok, aștept. Hai nuntă, nu e nicio problemă. Nu, lasă că o să vorbesc cu Lazflow și o să-mi dea el video-ul lui și o să facem data viitoare session review, ne uităm pe video, punem pauză. Deci acum am discutat și despre Hold'em Manager, despre statistici, am discutat și despre Equilab și data viitoare luăm sesiunea înregistrată, îi dăm play, punem pauză la anumite mâini, băgăm mâinile în Equilab, discutăm situații, treburi, chestii, o să fie fain. Da. Deci video ar fi bine pentru începători, la început până la NL2, NL5. Ar fi bine să facem întâi pentru începători, după aia o să facem și NL10 și ce o să se mai vrea. Dar aș prefera o limite mici deocamdată. Oricum, dacă vreți, Gerlionx, da, o să faci, dar ți-am zis că este pe listă e Lazflow, care mi-a trimis mesaj și mi-a zis că vrea el, că a făcut deja un video. Dar te trec pe listă. Poți să ai aici link-ul, stai să-ți dau ca să la ultima pagină și să vă dau și poți să pui aici, să scrii acolo, ca să să nu uit, știi? Da, te trec următorul, dar poți să scrii și tu aici. Și apropo, văd că Isean aici a pus niște mâini. Puteți să vă dați voi o părere despre mâinile astea și să le discutăm împreună pe thread-ul ăsta aici.
Uh, Ce altceva am vrut eu să vă mai zic? Temă, ce să vă dau eu pe data viitoare? Nu am pregătit nimic temă să vă dau. Poate ar trebui să vă dau o situație pe care să faceți o analiză. Da, uite, trebuia să las o mână. Hai să căutăm o mână la strategie, să vă dau acum rapid. Și apropo, nu uitați băieți, aici la evaluare mâini, veniți frumos în forum, no limit. Aici la evaluare mâini, veniți frumos în forum. Ce s-a întâmplat aici? Așa. Și postați mâine aici. Eu vi le evaluez, postați cât mai multe și putem să discutăm. Hai să vedem o mână care are nevoie de Echilab. Da, mi-e greu acum să găsesc. Băieți, nu știu ce. Ba, aia nu era bună totuși. Nu cred că e foarte bună. Ceva pe river să fie simplu. O situație de call pe river sau ceva de genul ăsta. Dar dacă este, o să vă pun acolo un subiect mai bine și asta e. Săptămâna asta scăpați fără temă. Tema știți care e? Să faceți temele nefăcute de data trecută. Citiți articolele, uitați-vă aici în thread-ul ăsta că v-am dat temele aici. Luați-l și citiți articolele de acolo. Bun, băieți. Păi... acesta a fost coaching-ul. Aveți alte întrebări pentru mine? Data viitoare am zis mai înainte ce facem. Facem video review, session review, cum vrei tu să-i zici. Deci luăm un video care probabil o să fie al lui Lazflo, dacă nu al lui Gerlionx. Și îl analizăm împreună, folosim și Echilab-ul dacă e nevoie și o să fie bine. Pam, pam. Băieți, eu încă o chestie, aș vrea să vă dau un video să-l vizionați. Oare să vi-l pun acum să ne uităm împreună? Să mă gândesc. Să fac chestia asta, să nu fac. E scurt, are numai 3 minute. Da, Raidenel, facem și sesiune live. Hai să... Da, vreau să văd ceva așa de motivare, așa. De fapt, nu e... Acum, depinde cum vreți să-l interpretați voi. E ceva, cum să zic, e o filozofie de viață, ca să zic așa, care se poate aplica și în poker. Se cheamă Choose Not to Fall. E o filozofie adoptată de un băiat de ăsta care face parkour. Dacă știți sportul ăla care sar ca nebunii pe clădiri. Și e foarte util să adopți filozofia asta ca jucător de poker și nu numai, și în viață. Acum o să înțelegeți voi fiecare ce vreți din chestia asta, dar important e, sau cel puțin ce înțeleg eu, e că unele chestii trebuie să le alegi. Efectiv, alegi să crezi în ceva, alegi să te simți într-un anumit fel, alegi să te comporți într-un anumit fel, totul e alegere. Everything is choice. Și o să dau drumul la video și eu o să-mi tai microfonul și nu o să mai revin, așa că vă salut de pe acum și vă las video. La revedere! It's nothing and it's everything. The adventure is not knowing what's going to happen next. Do you know what I mean? It's accepting that you don't have control of the future, that all you have control of is now, make the most of now. So every step that I take is not calculated and thought of. It's just, I put my body into that position and I adapt to it. When you think ahead in the future, it prevents you from being in the moment now. And when you're in the moment is when you are able to do things that other people, can't understand or put the finger on, you might not have tomorrow, do you know what I mean? It's the way I see it, less time full-on conditioning for the future and more time just enjoying the fact that you've got another day, really.
just in the world in general, imagination and creativity has just been lost. It's been stripped away from us over history and has been slowly fed back into the world that we live in through computer games and stuff like this. And this is why, you know, kids are so addicted to games. It's because, you know, it's a way to achieve, an easy way to achieve. So a lot of people that would be watching, they don't realise that, you know, I'm using my body to really battle against, obviously, the total physical of this world. Used to do drugs, used to do all these things, and then one day I saw a guy do a wall flip in the street, and straight away I was drawn in. Didn't know why. At the time it was like, yeah, I want to learn how to do that. It was that individual and the way he looked at life, and I never knew then, but I know now that that's what it was. It was a way for me to break out of this mold, this, you know, uncontrollable system that I was in order to find truth. I don't do it to show off. I mean, I do it maybe to wake someone up or to you know, for them to ask the question, why are you doing this? And then that gives me the opportunity to speak to them and tell them the reason why I do this. I mean, one of my aims is to help people to realise that, you know, that parkour as a tool is so powerful and it can change so many people's lives, really. So, yeah. I found, you know, what I've been looking for through parkour, which is that relationship with God. And I feel that it's now with that responsibility and position that I have in the parkour community to be that good example and pass on the things that I've gained over the years, really. Confidence isn't gained over time of practice. It's like confidence is gained when you realise that you choose your own path. You choose to fall, you choose not to fall. Just that outlook on life helps me to be more free myself. Parkour is a tool that can be used for so much good, you know what I mean? And it's just for people to become aware of that before it gets too late and to the point where parkour becomes completely physical. It becomes just competition or, you know, about making money and the message is lost. If you're afraid of falling, you fall because you're afraid. Everything is choice.